Iubiți frați, iubite surori și tare, tare dragi copilași, cu ajutorul lui Dumnezeu, frumoasa mea soție și cu mine, plecăm mâine în scumpa noastră țară românească. Sperăm Crăciunul pentru prima oară, după 25 de ani, să-l petrecem în România. Și interesant, plecăm mâine. Mâine sunt exact 25 de ani de când am plecat din România. Am plecat din România silit și pot să spun că Iacov, am plecat cu un toiag în mână. N-aveam nimic, nu știam nimic și am plecat în România. Și acum, după 25 de ani, merg ca să inaugurăm o tipografie, o mare tipografie modernă, prima tipografie creștină în România și prima librărie creștină în România nouă. Și să vă spun și o glumă care și-a permis-o Dumnezeu, că mai face și El glume. Vroiam să facem o tipografie mare în care să putem tipări și Biblii și lucruri de astea în România. O tipografie de asta costă sute de mii de dolari. De unde să iei sute de mii de dolari? N-aveam. Aveam ideea unei tipografie, n-aveam tipografie. Dar și o idee bună. N-ai tipografia, ai o idee. Și ce dă Dumnezeu? Dă faliment, bankruptcy, broke, cum se spune în englezește, dă faliment tipografia Partidului Comunist din Germania. Că acum dacă Germania s-a unit, s-a terminat cu comunismul acolo, nu mai era nicio afacere comunismul și au dat faliment cu tipografia lor. Și care sunteți în afaceri, știți ce se întâmplă la faliment. Se vând lucrurile pe nimic la opțiune. Și am luat mașinile alea de parcă ar fi niște nimic, niște fierărie veche. Așa le-am luat. Și pe tipografia aceea în care ei tipăreau că nu există Dumnezeu, nu Hristos, nu nimeni, nu nimic, în care publicaseră o carte împotriva mea, o publicaseră acolo în Germania, pe tipografia aceasta noi vom tipări acum Cuvântul lui Dumnezeu și are loc inaugurarea exact 25 de ani. Și când am intrat aici mi-a spus cineva, ai o surpriză. E vorba de prietenii ăștia care au venit din România. Apropo, să se ia în picioare. Da. Sunt prieteni pe care nu i-am văzut în România, de 40 de ani, din vremea războiului în România. Sunteți bineveniți aici, așezat. Și... Da. Ei sunt copii unor credincioși vechi de acolo. După 40 de ani îi revedem. Dar acum merg la inaugurarea tipografiei alea, dar a zis Dumnezeu, asta nu e bucurie destulă pentru Richard și Sabina, urmă trebuie să mai fac una. Și mă rog de acum înainte să vă purtați cu mine cu totul altfel. Am devenit un cineva. E mare lucru, zicea Iacov, eu nu credeam că o să mai învăț fiul. Că de Iosif știa că s-a pierdut, că l-au mâncat lei. Și a ajuns să-și vadă nepoții. E și mare lucru. Păi eu mă duc să învăț strănepotul. Auzi, mi-au pregătit când vin acolo să am un strănepot. Uite acum s-a născut și se numește Richard Mihai. E mai frumos decât așa. E mare lucru să fii părinte. E și mai mare lucru să fii bunic. Că pe un nepot parcă altfel îl iubești decât copilul. Dacă știam eu ce bucurie este să ai nepoți, eu începeam cu nepoții, nu cu copii. Dar să ai nepoți, iar nu-i nimic, să ai strănepoți. Asta e ceva. Sunt bucuros că ultima seară, înainte de plecare, o petrec împreună cu dumneavoastră. Mă bucur și mai mult, fiindcă vom avea cina Domnului împreună. Cina Domnului se poate lua în două feluri. Unii iau cina și o mănâncă și o bea, așa cum vacile mănâncă iarbă. Am mâncat ceva. Și alții cumva se transpun în situația când s-a dat cina pentru prima oară. Cel care spunea, luați mâncați, acesta este trupul meu și beți dintr-o aceasta toți, acesta este sângele meu, el știa că peste vreo 2-3 ore, poate, va fi arestat, va fi legat, și în seara aceea va fi condamnat la moarte. Și el știa că nu va fi o moarte, te împușcă și ai murit.
că va fi o moarte pe cruce, în chinul grozave și că înainte de aceasta va fi biciuit. Vă închipuiți în seara aceasta durerea lui Iisus, dar durerea Maicii Domnului închipuiți-mă, o mamă. El a spus că departe mă vor arăta și mă vor răstigni și tot Ierusalimul sărbea Paștele și cu plăcere și cu bucurii și o mamă care știa că fiul ei în ziua aceea va fi omorât, va fi răstignit și și-a dat viața pentru fiecare dintre noi. Și la cină ne aducem aminte, am mai vorbit eu despre aceasta, că la cină ne amintim de două trupuri ale lui Iisus. Iisus este singura ființă care are două fir. El e Dumnezeu adevărat și om adevărat. Om de plin și Dumnezeu de plin. Dar e și singura ființă care a trăit în chip de om pe pământ, care avea două trupuri. El avea trupul de dulgher evreu, aceea a murit, l-a omorât, a înviat, s-a lăsat la ceruri și trupul ăla șade la dreapta Tatălui din cer. Dar el mai are un trup, noi suntem trupul. Biserica este trupul lui Iisus. Noi suntem tot atât de mult trupul lui Iisus ca ochii lui și picioarele lui și mâinile pe care le-a avut când umbla prin Israel. Și la fiecare cină ne amintim de trupul răstignit pe Golgota, dar ne amintim și de trupul lui Iisus care se jertfește astăzi pe întregul pământ. Astăzi sunt mii de creștini în închisoare, în țările comuniste și în țările musulmane. Saddam Hussein, despre care a auzit atât acum conducătorul Irakului, el a omorât 5.000 de creștini. Cei mai mulți cu gaze otrăvitoare. În Iran, creștinii au fost dezbrăcați goi și îngropați în zăpadă până au înghețat acolo. Și acum, săptămâna aceasta, noi cu asta ne ocupăm, căpătăm știri. Săptămâna aceasta am primit știrea că în Africa de Sud, în statul Venda, 140 au fost tăiați cu topoarele în bucăți. Știm, în Mozambic, tot o țară comunistă africană, în Mozambic au arestat pe un creștin cu soția și vreo 4 copii. Și soția i-a spus, i-a dat un topor în mână și i-a spus, dacă dai în cap soțului tău, îl ucizi, tu pleci acasă cu cei 4 copii. Dacă nu vrei să o faci, omorâm noi pe copii. Sunt atâtea mame aici, ce ați fi ales? E mame. Ești pus în fața acestei alegeri. Ai dat cu toporul în cap soțul? Nu-i dai în cap, știi că îi taie pe copiii tăi. Ai lăsat să omoare pe copii. Ce-ai face? Mă chipu ce grozăvie acolo. Ce grozăvie. Și ea, săracă femeie, i-a dat în cap soțului. Nu l-a omorât, n-a murit. Dar ea a nebunit. Sunt lucruri de acestea care se întâmplă astăzi. În Liban avem numele a creștini uciși. În Armenia sovietică, foarte mulți au fost omorâți. Și uite, chiar acum am avut știrea din Turcia. Fratele Iusuf Suror și Bahe Simen și o mulțime de creștini au fost omorâți în Turcia acum. Deci lupta continuă ca în primul viac. Și la fiecare cină ne aducem aminte, acesta este trupul lui Iisus. Dar nu numai trupul lui Iisus care a fost răstignit acum 2000 de ani, ci trupul lui Iisus care suferă acum, pretutindeni în lume, nu numai cei omorâți, cei omorâți nu mai suferă, dar cei care sunt în închisori, sunt în clipa aceasta mii de credincioși în închisoare, în țări comuniste și în țări islamice, și sunt cei care au vărsat sângele astăzi. Și v-aș ruga, gândiți-vă, să luați cina cu așa un sentiment de evlavie, nu ca așa obiceiul la creștin să se ia cina, ci cu sentimentul de evlavie, având înaintea ochilor voștri suferința lui Iisus, patimile lui, cum au îndurat, așa să luăm și noi această cină. Și acum vreau să vorbesc din Ioan, capitolul 16, versetul 12. Iisus spune aici, mai am să vă spun multe lucruri, dar acum nu le puteți purta. Acum, taman lucrurile astea mă interesează pe mine. Ce a spus știu.
Dar abia lucruri mai importante de spus. Alea nu le știu. Și nu le-a spus, fiindcă nu m-am dezvoltat eu și mintea și caracterul și toate, să fiu deschis pentru întreg cuvântul lui Dumnezeu. Eu, bine că mi-ai spus atâta, nu mai îmi spune mai mult. Și am rămas cu lucrurile cele mai importante ale lui Iisus nespus. Apostolul Pavel spune, of, cât i-aș vrea să vă vorbesc despre Gideon, despre Barac, ce, dar n-am timp. Păi de ce n-avea timp? Că trebuia să-i împarce, s-a certat între ei, unul zicea așa, altul zicea așa, și s-a ocupat cu fleacuri. Trebuia să se ocupe cu fleacuri. Și lucrurile cele mai importante care le avea dispus, Pavel nu le-a spus. Apostolul Iuda scrie, uite, m-am așezat și eu să scriu despre o temă foarte importantă, despre mântuirea noastră de obște. Noi fiecare știm de mântuirea mea personală, sunt atâtea adunări care îți spune, tu personal te-ai mântuit. Dar el spunea că există altceva, nu numai mântuirea personală, dar cumva cum ne mântuim de obște. Ce, dar n-am putut, că trebuie să scriu despre niște excroci care au intrat în adunare și fac prăpăd acolo și n-am mai rămas spuse lucrurile cele mai importante. Și mulți ani m-am gândit, aș vrea să știu ce ar fi spus Iisus dacă erau apostolii mai pregătiți să asculte. Înainte de Billy Graham, America a avut un alt mare evanghelist care se numea Billy Sunday. Era mare, puternic orator, dar n-a avut succesul lui Billy Graham. E cât e unul săracul predică bine, dar n-are succesul ăla. Și avea și el un, cum se zice, un cort mic. Ce bine este, ai nevastă care știe ce trebuie. Așa. Avea și el un cort mai mic, în care avea loc 100 sau 200 de inși la început, și le predica și, urma, a doua zi, stătea el însuși cu încă unul de ajutor și desfăcea cortul ăla ca să-l transporte în altă parte. Și a doua zi, după seara de predicare, el lucra la cort să-l desfacă, să-l împacheteze și vine un tânăr la el și spune, Domnule Sunday, eu doresc să fiu mântuit. Ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Și Sunday, Domnule, ai venit prea târziu. Lasă-mă în pace, am de lucru. El s-a rămas foarte, foarte jignit. Și spune, Domnule Sunday, dar să spune despre dumneata că ești plin de râvnă să aduci suflete la mântuire. Și acum eu vin un om care, cu toată sinceritatea, vreau să fiu mântuit. Ieri l-am lucrat la fabrică de noapte, n-am putut să vin la adunare. Spune-mi, te rog, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Domnule, lasă-mă în pace. Ai venit prea târziu. Domnule, am venit prea târziu, dar e câteva ore de când ai terminat serviciul. Nu pot să-mi spui, Domnule, eu am treabă aici, nu mai îmi bate capul, ai venit prea târziu ca să faci ceva pentru a fi mântuit. Și niște frați care l-ajutau la desfacerea cortului și ei erau foarte supărați. Dar frate, se poate? Vine un cineva și cere un sfat, ce să facă să fie mântuit și dumneata nu-i răspuns. Și tânărul la, Domnule Sunday, dar e monstruos ceea ce-mi răspuns dumneata, evanghelist. Și nu mai e timp 5 minute să mai vorbești. Ieri ai vorbit, ai ținut o predică o oră, n-am putut să fiu. Și pentru asta mă pedepsește acum ca să eu plec, ca eu să plec și să nu știu ce să fac să fie mântuit. Domnule, nu-mi bate cap. Eu am treabă. Ai venit prea târziu. Și el a plecat necăjit, avea lacrimi curgându-i pe obraj. El a vrut să fie mântuit și n-a vrut cel mai mare evanghelist din vremea aia să-i răspundă ce să facă să fie mântuit. Și când a plecat, a făcut o sondă mai lată, a strigat-o pe el, Domnul, să știi, ai venit prea târziu să mă întreb ce să faci ca să fii mântuit, că nu mai ai de făcut nimic, a făcut Iisus totul, acum 2000 de ani, nu mai ai dumneata nimic a de făcut. Mântuirea este un dar. Și dacă ne băgăm și noi, numai că stricăm lucrurile. Mântuirea, nici Billy Sunday, nici un evanghelist, nici un păstor, nimeni nu vă poate ajuta să vă spună ce să faci să fii mântuit. A făcut Iisus totul. Tot. Și tu numai liniștit să te încrezi în ce a făcut El. Bine, dar atunci ce-mi trebuie cartea asta cu 1200 de pagini? Ce-mi trebuie mie atâtea predici? Păi El a făcut totul ca tu să fii mântuit? Dar El nu-i mulțumit cu faptul ca să fii mântuit, El mai vrea și altceva, cu totul altceva.
În China comunistă au fost grozăvii. Au mers comuniștii de la o casă la cealaltă de creștini, au luat Bibliile, au luat cărțile de cântări și ce mai aveau ei acolo? V-am mai spus cuvântul din România. Cât timp un om trușește, nu-l îngroapă nici un popă. E liniștit așa, că nu-i nicio. Nu vă nică știți dacă ești. Au rămas, au mers comuniștii din casă în casă la credincioși, le-a luat toată literatura și în piața orașului au făcut un foc mare și au ars Bibliile. Acum, Bibliile nu ard ușor, că Biblia are 1200 de pagini și nu pătrunde oxigenul între pagini. Durează ore. Acolo ei aveau sute de Biblii ce au strâns și cât dura arderea Bibliilor și cărților acestora, profitând de un moment de neatenție a comuniștilor, un frate a băgat repede mâna în foc și într-o clipă el a smuls o pagină dintr-o Biblie care ardea. Asta era în orașul Ningpo. Și biserica s-a adunat timp de 2 ani și citea una și aceeași pagină din Biblie, atât aveau ei. Și după 2 ani, noi am primit, eu lucrez, precum știți, într-o misiune care ajută pe creștini din țările comuniste, am primit o scrisorică din Ningpo, au reușit ei să o strecoare, în care ei povestesc ce s-a întâmplat, cum le s-a confiscat toate, cum le-au ars pe toate și cum au salvat o pagină din Biblie. Și spune, de 2 ani, tot pagina asta una o citim și am învățat din pagina aceasta una și vrem să împărtășim cu voi că este greșit să te străduiești să devii un creștin mai bun. E fals, orice stăruință să devii un creștin mai bun. Noi nu trebuie să devenim creștini mai buni, noi trebuie să devenim singurul fel de creștin pe care Hristos îl vrea, creștin asemănător cu Iisus, nu numai buniță. Și unul asemănător cu Iisus. Scrisoarea aceasta a făcut așa o impresie, că eu, pe vremea aceea, în fiecare luni dimineață mă hotăream, săptămâna asta voi fi un credincios mai bun. Fiecare luni dimineață luam hotărârea și de obicei reușeam luni, creștin mai bun decât săptămâna trecută, marți tot așa, miercuri dimineața tot așa, miercuri pe la prânz, a greșit nevastă mea, totdeauna numai nevestele greșesc, bărbații nu greșesc. Și dacă ea a greșit, eu am trebuit să-i arăt că sunt bărbat. Nu pot să trec cu vederea o greșeală. Ascultă, nevastă, ce-i chestia? Și când așa m-am răstit la ea, după aia mi-am spus, ei, n-am ajuns creștin mai bun săptămâna asta, lasă că lunea viitoare încep iar, fiindcă nu e bine să încep să devii mai bun creștin joi sau vineri, trebuie să aștept până luni. Și așa au trecut ani de zile și n-am devenit mai bun creștin. Ca să aflu de la acești creștini chinești care aveau numai o singură pagină de Biblie, că e greșit să devii un creștin mai bun. Trebuie să devenim singurul fel de creștin pe care Dumnezeu vrea să-l aibă. Vrea să aibă creștini asemănător cu Iisus. Ce înseamnă un creștin mai asemănător cu Iisus? A fost în închisoare la Gherla un creștin cu numele de Fluieraș. A murit. Pe el așa l-urau, tovarășii, că l-au pus într-o celulă cu un securitist care trebuia numai pe el să-l chinuiască, numai pe el să-l tortureze. Pe altul te tortura, te bătea jumătate de oră, te expedia înapoi în celula ta, că aveau pe atâția de bătut. De pe ăsta l-au ținut cu un securitist de ăsta, l-au ținut zi și noapte să stea împreună și ăsta îl bătea în continuu, îl bătea, îl chinuia tot timpul împreună. Și îl bătea în chipul cel mai rafinat. Nu e când te bate bătaie ciobănească de aia. Dar era bătaia rafinată. Îi dădea o lovitură la talpa picioarelor, aia doare grozav, cu un cauciuc de așa. Peste jumătate de oră îi mai dădea o lovitură. Pune iar o lovitură. Și când se făceau rân acolo, el punea sare peste rân. Și era durere grozavă, înnebunitoare. Și în timpul acesta, chinuitorul care se numea Rec, l-am cunoscut și pe unul și pe celălalt. Rec ăsta, la un moment dat, s-a lăudat. Bă, ce e Dumnezeul tău? Păi eu sunt Dumnezeu. Ce înseamnă cuvântul Dumnezeu? Dumnezeu e o ființă
care hotărăște de viața și moartea oamenilor. Cine vrea el trăiește, cine vrea el moare. Păi eu sunt Dumnezeu. Eu dacă te bat pe spinare, tu trăiești. Dacă îți dau vreo trei cuvdastea în cap, mor. De mine depinde viața și moartea, tu nu-ți dai seama că eu sunt Dumnezeu? Și dacă tu ești un om care te închini la Dumnezeu, mie trebuie să mi te închin. Și bietul ăsta credincios fluieraș, un om așa, ca și voi și ca și mine, ăsta fluieraș, în timpul acela, în timpul chinurile acelea, a avut un răspuns. Domnule Rec, Rec îi spunea lui bă și el îi spunea domnule. Domnule Rec, aveți dreptate, sunteți Dumnezeu. Mântuitorul nostru, în Ioan capitolul 10, a spus unor oameni, ca și dumneata, ca și mine, voi sunteți Dumnezei. Cum adică noi suntem Dumnezei? Iisus a spus oamenilor, voi sunteți Dumnezei? Dar de ce a spus asta? Că fiecare, cum îi spune, fiecare omidă este un fluture în devenire, nu? Trebuie să aștepți, să aștepți încă o săptămână, două, trei, el devine fluture. Orice omidă este o fluture. Și orice ou e cât un ou urât, cenușu. Dar știi ce este? Înăuntru un păun. Și numai să fie clățit oul acesta și este un păun cu așa niște culori, cu așa niște frumuseți. Oul este un păun în devenire. Și noi suntem ceva în devenire, ceva dumnezeiesc. Spune despre Iisus că el vrea să fie cel din trei, dintre mai mulți frați, să fie și alții ca el. Spune că când va apărea el, vom fi cum? Ca el! Ca el! Tot așa o fire plină de dragoste, de înțelepciune, de dumnezeire, de tot ce este mai frumos. La asta suntem chemați. Asta el explica ținuitorului acelea. Este spus în cartea noastră că dacă noi vom birui tot răul care este în noi și în lume și așa, noi vom ședea pe scaunul de domnie împreună cu Iisus, împreună cu Tatăl Ceresc. Domnule Rec, Dumnezeu, mâinile astea frumoase, astea nu le-a făcut pentru chinuit, nu le-a făcut pentru bătut, pentru asta ți-ar fi făcut el, uite cinci degete, uite câți mușchi sunteți, uite câți nervi, uite, că pentru asta a făcut mâinile dumneavoastră. Voi ați fost, dumneavoastră ați fost creat să vă dezvoltați, să deveniți ceva frumos, înțelept, bun, iubitor, dumnezeiesc. Rec nu s-a pocăit atunci, Rec l-a bătut pe ăla până la moarte. Dar după ce a murit, eu am vorbit cu Rec. Și a rămas în inima lui ceva din ceea ce auzise de la acesta, așa cum apostolul Pavel a fost de față când cu Pietru l-a omorât pe Ștefan. A fost de față și la alți creștini, când a fost bătuți, când toate acestea. Dar de la fiecare a rămas ceva în inima lui și când i s-a arătat Iisus, deodată a înțeles și s-a întors. Și noi fiecare suntem chemați la ceva înalt. Nu e vorba numai să mă mântui eu. Mulți au mentalitatea aceasta, sunt eu plin de păcate, dar au auzit pe cineva, un mare predicator predicând, s-au pocăit, știu că toate păcatele sunt iertate, aleluia, taman, ce poate să fie mai bine decât asta? Și când o să mor, eu o să intru în cer unde o să fie bine pe vecii. Și mai vine câte unul la un predicator și îl întreabă, păcatele mele toate sunt iertate? Dacă ai crezut, sunt iertate. Dar ce mă fac, frate, dacă mâine mai păcătuiesc? Ce speciale să iar? Și dacă păcătuiești și poi mâine și răspunde, pe șadă să iartă, să iartă iar și Iisus e iertător, iartă și iartă, tamam bine, tamam bine. Iisus îmi dă toată mântuirea și eu îi dăruiesc toate păcatele, iarăși, iarăși fac. Și nu se mai termină deloc lucrul acesta. Iisus n-a vrut să ne dea numai toată mântuirea, ci vrea să ne dea toată sfințirea. Vrea să ne dea o altă viață, o viață asemănătoare cu a Lui. Vrea să ne dea ceva de mare frumusețe, să devenim, să fie o plăcere să se întâlnească cineva cu mine, fiindcă eu sunt, am devenit asemănător cu Iisus. Asta așteaptă El de la noi. Ăsta fluieraș a murit și Rec, care l-a chinuit, i-a luat loc. Ștefan a murit, dar Saul din Tars, care a fost la moartea lui Ștefan, el i-a luat loc. Este o legendă străveche în creștinătate, că până la urmă o să vină un tiran, un dictator de-asta ațiu, cel mai rău care e cu putință. Și va distruge toate bisericile și tot ce există mai rău va face. Și va omorâ pe toți creștinii, va chinui grozav,
va arde toate Bibliile, va... Și-a păstrat el o Biblie să poată arăta pe urmă la tovarășii lui, uite ce a făcut. Și avea înaintea lui pe ultimul creștin, atât a rămăsese în țară. Și a spus, vezi, nu mai rămâne nici pic de creștinism în țara aceasta. Prav m-am făcut de tot și acum o să mor și tu. Și spune că acest ultim creștin nu i-a răspuns cu niciun cuvânt, nu mai a privit la el cu bunătate, cu dragoste și a avut un zâmbet frumos, un zâmbet divin pe buze. El a fost omorât și atunci, plin de triumf, el a scos Biblia să citească această carte în care au crezut proștii ăștia și a citit el și a devenit el creștin. Nu poți să distrugi dragostea, nu poți să distrugi bunătatea, chiar dacă ei omoară, chiar dacă ei fac toate relele acestea, până la urmă noi vom învinge. Se vede că aceasta se întâmplă acum în Rusia, se întâmplă în România, se întâmplă în alte țări. Ei credeau că au triumfat, că au terminat cu credincioșii și când acolo, biserica acolo este în mare creștere. Nu știu care din voi l-ați cunoscut în România, din generația mai veche, un frate Severa, era la creștin după Evanghelie, din Sibiu. Poftim? De la media, da, Severa. El a fost plutonier major de jandarm, că nu comuniștii au început prigoana creștinilor, erau prigoniții și înainte. Și el, Severa, aresta pe creștini și îi bătea de parcă ar fi hoț de cai, așa i-a bătut. Și într-o zi el era așa, în jandarmeria lui, și el avea o mulțime de Biblii pe care le-a confiscat de la creștini. Și nu avea ceva de făcut. Și s-a uitat el prin Biblie, niciodată nu citise Biblie. Și s-a uitat prin Biblie pentru prima oară, după ce a arestat pe atâția, fiindcă aveau Biblie. Și cumva un înger i-a condus ochii să știe ce să citească. Și și-a dat seama ce păcat a făcut, și-a dat seama ce veste prețioasă este în Biblie, și că Iisus este Mântuitorul. Și atunci eu am auzit chiar din gura lui povestirea. El și-a spus, pentru mine nu există decât o singură ieșire, să-mi pun lanțuri la mâini, așa cum le-am pus creștinilor, și să mă duc în curtea jandarmeriei și să mă culc unde este tot gunoiul jandarmeriei, că eu merit numai să stau în gunoi, sunt o lepădătură, ăsta e răul pe care l-am făcut. Și ne-am pus lanțuri la mâini și când am mers spre ușă să mă arunc în gunoi, am văzut la ușă pe Iisus. El la el. Și Iisus i-a spus, nu-i nevoie să pui lanțuri la mâinile tale, că eu am purtat lanțuri pentru tine. Nu-i nevoie să te lapezi tu în gunoi, că eu am fost aruncat afară ca un gunoi, ca o lepădătură, nu au avut nevoie de mine, tu poți să fii iertat, tu poți să devii un cu totul alt om. Și dacă a existat adevărat, eu am auzit mulți predicatori în România, dar cel mai iubitor predicator a fost acesta Severa. N-a fost atât că a fost mântuit. Nu-i de ajuns că a fost mântuit. Că ți s-a iertat păcatele, ești mântuit, merge în cer. Iisus mai are alte lucruri de spus. Era un om așa de asemănător cu Iisus, nu că predica, dar fața lui vorbea despre Iisus. Zâmbetul lui, gestul lui nu strica. Și vorbea așa de încet, așa de domol, așa de iubitor, fiindcă el credea ce scrie în Scriptură, că cuvântul este Dumnezeu. Păi dacă e Dumnezeu, nu-l răsogăli așa. L-ai pe Dumnezeu, uite o mamă, pe un bebeluș, cum îl ține? Nu-l ține cu grijă în braț. Dar eu am în gura mea pe Dumnezeu acum. Cuvântul este Dumnezeu. Și fiecare cuvânt era pronunțat cu atâta dragoste. Asta e ceea ce poate face Dumnezeu. Iisus ne dăruiește nu numai mântuirea, hai că avem păcatele iertate și mergem în cer, El ne dăruiește o viață cu totul nouă, e o naștere din nou, suntem născuți acum ca să fim preoți și regi în împărăția lui Dumnezeu. Când a fost Revoluția în Franța, în 1789, acum 200 de ani, au tăiat capul regelui Ludovic al XVI-lea și împărătesei Maria Antoaneta și le-a rămas un băiat tot Ludovic îl chema, un băiat poate de 8-9 ani, și l-au dat pe băiatul ăla la un cizmar bețiv, guvernul de atunci era,
l-a dat la un cizmar bețiv și a spus să-l bat și să-l înveți, să înjure și să vorbească toate cuvintele rele, să fie un om din popor, lasă că s-a terminat cu regele și palat și prinț, nu mai e, acum e din popor și trebuie să înjure și să vorbească cuvinte rele. Și l-a învățat să-l înjure și el, băiatul ăsta de 7-8 ani, răspundea, tată, așa zice, tată adoptiv care trebuia să-l țină, eu m-am născut ca rege și eu pot să vorbesc numai cuvinte regești. Mă, dacă nu repeți în jurătura după mine, te bat de să rămân vânătăi. Puteți să-mi faceți tot ce vreți. Eu m-am născut ca rege. Și dacă m-am născut ca rege, eu am cu totul altă chemare. Eu numai regește pot să vorbesc, numai regește pot să mă port. Și l-au și omorât în bătăie pe copilul ăsta, adevărat, un copil sfânt. Noi suntem chemați la cu totul altă ceva. Nu numai că suntem mântuiți, păcatul nu s-a iertat. Și acum mai facem câte unul, iar mai căpătăm iertare, iar mai facem câte unul, iar mai căpătăm iertare. Suntem chemați la cu totul altceva, la o viață de prinț, la o viață de rege, suntem cu totul altceva. Și să nu ne mai străduim să devenim credincioși mai buni, ci să devenim singurul fel de credincioși pe care Iisus vrea să-i aibă, un credincios care este asemănător cu El. Vom avea în lumea aceasta necazuri, are necazuri și el, a avut necazuri și el și Iisus, dar există o virtute creștină care este puțin cunoscută și care se numește Sfânta Indiferență. Să-ți fii indiferent de ce ți se întâmplă ție. Te mângâie cineva, te bucuri. Te înjură cineva, te bucuri. Te sărută cineva, poți să te bucuri. Te bate cineva și atunci te bucuri. Că bucuria ta este în Dumnezeu și nu în ceea ce se întâmplă împrejurul tău. Nu mai ești copleșit de necazurile de fiecare zi, de geloziile de fiecare zi, de rățuielile de fiecare zi. Tu trăiești liniștit cu Dumnezeu. Apostolul Pavel era la închisoare. Era la închisoare. Și din, împreună cu alți frate. Și din închisoare el scrie o scrisoare, epistola către Efeseni. Și spune, noi, adică ăștia credincioși închiși, zice, noi suntem așezați. Păi nu mai îmi povesti unde ești așezat, știu unde ești așezat, că ești într-o închisoare și ești pe ciment în celula ta de închisoare și te frică. Zice, nu! Păi cum nu ești la închisoare? Zice, nu! Noi suntem așezați în locuri cerești, împreună cu Iisus. El era mai presus de evenimentele acestea. Atâtea surori, atâtea frați vin la mine să vorbească cu mine. Copleșiți, uite, soțul mă bate, sau soțul, nu știu cum îmi spun. Sunt așa grozăvii se întâmplă, a venit o soră la mine să-mi spună, să mă bată, să mă înjure, orice, dar să nu mă scuipe. Auzi? Auzi ce bădelan de bărbat există, una care poate să scuipe pe mine. E grozav, se întâmplă și lucrurile astea. Și nu poate să sufere lucrul acesta, dar dacă ai sfânta asta, indiferență, scuipatul îți este ca și cum a căzut pe tine o picătură de rouă, eu aparțin lui Iisus, eu sunt așezat în locuri cerești și la cele ce se întâmplă aici pe pământ, eu privesc de sus în jos, și primesc tot ceea ce vine, fiindcă știu cui aparțin și știu unde se termină drumul acesta al meu, se termină în cer și nu voi merge singur, ci voi aduce și pe rău ăla care îmi face mie rău. Era o mireasă împodobită, când se închipe ca o mireasă, îmbrăcată ca o mireasă și acum a intrat într-o mașină și mai era acolo, nu știu ce, soacra, care o duceau loc. Și era strâmbturată în mașină, nu avea loc așa. Și îmbrăcămintea aia nu avea loc. Și era foarte necăjită. Mi-a povestit ce necăjită a fost. Te mergi la nuntă și ești necăjită, că nu ai un loc bun în mașină. Păi cât trebuie să mergi în mașină? Mergi o jumătate de oră și mergi la o nuntă. Noi mergem la nunta Fiului de Împărat, mergem la tot ce este mai bun și mai frumos în lume și nu ne necăjim de micile lucruri care se întâmplă în lumea aceasta. Țin minte, eram în România, și în 48 s-a făcut colectivizarea agriculturii, știți că au venit peste țăran și le-au luat pământul, le-au luat oi, le-au luat boi, le-au luat plug, le-au luat, în fine, tot. Le-au luat tot. Și a venit un frate la mine după colectivizare, ce frate, ieri au venit comuniștii și ne-au luat, credeau ei că ne-au luat tot. Și când au plecat ei cu ce credeau ei că este tot, nevastă mea în lacrimi m-a întrebat, Ioane, ce ne facem? Că ne-a luat tot. Și am spus, nevastă, uite-te bine că nu ne-a luat tot, ne-a lăsat cărțile de cântări. Hai să cântăm. Există și așa ceva, nu? Stăteam și l-admiram, altul e predicator de 30 de ani și trebuie să învețe de la unul ăsta
de la un țăran, trebuie să învețe ce e aia. I-a luat boi, i-a luat oi, i-a luat pământ, i-a luat plug, i-a... Și dar nu mi-a luat tot. Am cartea de cântări, am cartea de cântări. Și așa am văzut și în închisoare, frații cântau, Nicolae Moldovanu, în închisoare, a făcut cele mai frumoase cântări. Nu i-a luat tot. I-a luat nevasta, i-a luat copilul, i-a luat casa, i-a luat biblioteca, dar nu i-a luat tot. A avut o inimă plină de Iisus, a avut o minte cu care putea gândi gândurile lui Iisus și era fericit în lucrurile acestea toate. V-am mai povestit odată de el, mi se pare, și vreau să mai spun încă o dată. A fost un preot la închisoare, Suroianu se numea, cum ar fi oastea Domnului, știți ce este oastea Domnului, nu-mi cred niciodată. L-a băgat la închisoare la vârsta de 70 de ani, acum să începe pușcăria la 70 de ani. De la 70 de ani, care sunteți surori mai bătrâni, știți, începe să te doară ceva. Ori te dor picioarele, ori te doare spinarea, tot de una ceva te doare, la 70 de ani să începe închisoare. Și când l-au adus la închisoare, erau niște ofițeri, deși, la intrare, și râdeau, zice, ce ne-a mai adus și pe popa ăsta aici la închisoare? Și unul a spus, de ăsta e nevoie, la ăsta s-o să spovedească tot. Și tot s-a spovedit la el. Mai spunem și un păcat al Dumitale. Un păcat al Dumitale, mi-a spus. Și ăla, pe ce păcat? Zice, începe cu un omititel. Și toată lumea i-a spus păcat. Toată lumea îi spunea păcat. El era la închisoare. Un fiu al lui murise în închisoare. În închisoarea aceea. Un alt fiu era condamnat la 20 de ani. Fata lui condamnată la 20 de ani. Nepoții lui pe drumuri. Așa strângeau și ei din gunoaie mâncare. Și el nu saluta niciodată cu bună ziua sau bună seara. El saluta cu pururea vă bucurați. Pe orice ne întâlnea, acolo spunea pururea vă bucurați. Și îl întrebam, dar cum puteți să spuneți pururea vă bucurați cu copii așa de nenorociți, nepoții nenorociți, viața mea? Zice, există un secret. Cum cineva poate să se bucure totdeauna? Zice în Scriptură, bucurați-vă cu cei ce se bucură. Eu aici am mâncare tare proastă. Dar unii mănâncă, ce supă le-a făcut nevastă și ce friptură le-a făcut și le-a făcut și o prăjitură și mănâncă cu bucurie. Eu mă bucur cu toți cei care mănâncă bine. Eu stau aici la închisoare, nu mă pot mișca, nu văd nici natură, nu văd familie, nu văd nimic, biserica mi-am pierdut. Dar atâția au biserica lor și sunt cu frățietatea lor și sunt cu familia lor și au nepoți, au copii, unii au și strănepoți. Și eu pot să mă bucur împreună cu toți cei ce se bucură. Și el se bucura cu toți cei ce se pot bucura. Și mă gândeam eu, dar noi n-am putea să fim tot așa. Atâția vin și îmi povestesc necazurile lor. Noi primim sute de scrisori pe zi, nu vreau să spun 1000, dar poate sunt 1000 de scrisori pe zi. Nu pot să le citesc pe toate care le primesc din atâtea țări. Fiecare scrisoare îmi scrie cineva un necaz care l-a. Un necaz în familie, un necaz cu sănătate, un necaz. Odată nu s-a întâmplat cineva să-mi scrie, frate, am vrut să-ți spun că sunt sănătos, tun, și toată familia mea e sănătoasă, am un serviciu bun, câștig bani buni. Am făcut o plimbare, m-am dus acolo, am făcut o plimbare dincoace, mi-am făcut o casă și am vrut să știi și dumneavoastră că sunt bucuros. Așa ceva nu scrie. Scrie omul numai când are un necaz lucrurile acestea. Și aici preotul ăsta Suroianu, care știa să tragă din viață, el nu aștepta să fie în cer, ca să fie în cer. El putea să ducă o viață cerească de pe acum. Noi suntem așezați în locuri cerești. El nu ne-a chemat ca după moarte undeva să fim în ceruri. El ne-a chemat ca de pe acum aici să trăim cu liniștea și cu bucuria cerului. Astfel de pilde aș putea să vă dau nenumărate, dar este cina și știu că aveți încă alt program cu ce să... El poate, un gând numai și cu asta am terminat, el poate să schimbe toate. Numai lăsați-l pe el să facă. Cum nimic să nu faci tu pentru mântuirea ta, el a făcut toate. Și pentru sfințirea ta, el tot l-a făcut. E cuvântul așa de frumos din Epistola către Evrei, un cuvânt, acum în Biblie n-ar trebui să fie greșit. Dar este un cuvânt în Biblie care hotărât că este greșit. Spune că Iisus este același, ieri, astăzi și în veci de veci. Păi asta nu e, asta e o greșeală de gramatică. Iisus nu poate să este ieri, a fost ieri, nu? Trebuia să scrie acolo, Iisus a fost ieri, este astăzi
și va fi în veci, nu poți să spui este el și este în veci. Așa, păi, dacă ar da un examen la gramatică, ar cădea la examenul ăsta. Cum scrie asta, poți să fac? Dar Iisus este el. Pentru noi el s-a terminat. Eu nu mai pot să-l repar el. Ce a fost, nu a fost. Dacă am vorbit cuiva cuvinte rele, ieri, astăzi poate să-mi pară rău, dar nu pot, cuvântul care a ieșit, nu mai pot să-l bag în gură la loc. S-a terminat, nu? Am avut un ou în mână, l-am scăpat, pe jos. E, acum, eu pot cu o lingură, pot să adun gălbenușul, albușul, să le pun înapoi în coajă, pot să lipesc și coajă, dar găină din el nu mai iese nici. Ce ai făcut, ai făcut, aia nu pot să... Nu? Aia nu mai... Am întinat pe cineva, eu nu mai pot schimba. Dar Iisus este ieri. Eu nu mai sunt ieri. Ierul nu mai este în stăpânirea mea. Dar el este ieri. El poate schimba și-i stricat. Regele Ezechia era bolnav de moarte și a venit Isaia la el și a spus, tu te faci sănătos. El, ca evreu practic, zice, nu mai iau după promisiune. Mie să-mi dai un semn. Zice, pe semnul? Zice, care să fie? Zice, să meargă umbra înapoi pe cadranul de soare. Știți cum este așa? Să meargă umbra înapoi 10 trepte, adică 10 ore. Asta să zicem că era la 6 după masă. Și s-a făcut iarăși 8 de dimineață, aceea zi. Acum el la ora 9 dimineața, nevasta pe otavă i-a dusese de mâncat. Și a strigat, ce am spus de atâtea ori, nu-mi dau ouăle fiert așa tare. De ce nu ai făcut cum îmi place mie moale? Și uite, nici laptele, mi l-a dus rece, de ce nu l-a dus cald? Ia-mă înapoi. După aia a părut rău, trebuia să vorbesc mai frumos cu nevastă. Dar dacă ai vorbit rău, nu poți să o faci mai frumos. El avea rob, cum era pe vremea aceea, un rob, nu știu ce a greșit, i-a dat două palme. Până mi-a părut rău, eu sunt rege în poporul ales, eu dau palme la oameni. Dar palmele erau date, nu putea să le ia înapoi. Dar la ora 6 seara, s-a făcut iarăși 8 de dimineață. Și intră nevasta cu tava aia. Nu-i place oul, nu-i place laptele, dar îi place nevasta. Și vorbește cu nevasta frumos și îi dă o salutare. I s-a dat ziua înapoi. Și putem să începem ziua aia. Iisus ne dă pe ieri înapoi. Eu am predicat într-o zi, într-o duminică dimineață aici la Los Angeles. Și nu mi-a plăcut predica. N-am predicat eu bine. Și în aceea zi iau un avion și zbor spre Noua Zeelandă și se câștigă timp. 24 de ore și am ajuns la Noua Zeelandă după aproape 20 de ore de zbor. Am ajuns tot duminică dimineață. Și am ținut acolo aceeași predică, dar am ținut-o altfel. Mai cu entuziasm. Am căfătat ieri ăsta înapoi. Și Iisus ne dă ieri înapoi. Zice, veți întineri ca vulturii. Ca vulturii. Eu am văzut asta în viața mea. Eu am 81 de ani, mulți înainte. Dar eu parcă încep viața de credință de la început, parcă sunt la 20 de ani. Nu simt. În trup se simte bătrânețea, dar în duh aceasta nu există. Vin înapoi. Și e un cuvânt din Scriptură pe care eu nu-l înțeleg. Zice, trebuie să iubiți cu dragostea din tăi. Eu nu-l iubesc pe Iisus cum l-am iubit în tăi. Acum îl iubesc mai mult. Că am început să-l cunosc mai bine. Și nici pe nevasta mea nu o iubesc ca atunci când am cunoscut-o în tăi. Că n-am văzut câte însușiri bune are. Toate acestea au crescut. El poate ierul ăsta să-l repare. Și de aceea, frați și surori, asta vreau să vă spun. Nu vă mulțumiți cu chestia asta, Iisus mi-a iertat păcatele și acum mie o să meargă bine. În fapt, eu trăiesc o viață cum o putea și ajung în cer și acolo să mă întind și o să am bine. Nu, de pe acum trăiește viața cerească, de aici ți se oferă o viață dumnezeiască, să fii asemănător cu Iisus. Eu am cunoscut asemenea oameni. Eu am cunoscut asemenea oameni în viață care avea impresia, am fost cu Iisus, gesturile Lui. Expresia feții lui, zâmbetul lui, felul lui de a vorbi, felul lui de a se purta sau al ei, îți amintea parcă a fost Iisus împreună cu tine. Există ceea ce spuneau frații ăia din China, nu vă străduiți să deveniți creștini mai buni, ci să deveniți singurul fel de creștin pe care Iisus îl vrea, creștin asemănător cu El. Asta să facem, să ne ajute Dumnezeu la toți. Și vă rog să vă rugați pentru noi și dacă vreți, vreau să duc și salutările voastre fraților și surorilor din România. Sâmbăta asta se va face o adunare în sala palatului
și acolo vor vorbi mai mulți frați, voi vorbi și eu. Ce a făcut Dumnezeu? Ce vise Dumnezeu? El Ceaușescu săracul, a crezut că el este stăpân, a crezut. Ca și Adonia, că-l țineți minte din Cartea Regilor. Of, că vrea să fie rege. N-a ieșit, n-a ieșit. Și asta a vrut să fie, n-a ajuns săracul. Și acum în palatele acelea în care se lăpăia el, se predică Evanghelia. Ce frumos, ce poate să facă Dumnezeu? Și el poate să facă și în viețile voastre minuni. Unul are o apăsare, altul are alt necaz, altul are... El poate să schimbe toate, dar acceptă să schimbe inima ta. Să nu fii de o sfântă indiferență să te doară de durerea fiecăruia. Iar în ceea ce privește durerea ta și necazurile tale, să-ți fie indiferent. Te vorbește unul de bine, te vorbește unul de rău, orice ce s-a întâmplat, eu sunt mai presus. Viața trebuie trăită mai presus de viață. Nu mă las influențat de ceea ce se întâmplă în viață. Eu aparțin unei alte specii, am o altă viață. Asta e ceea ce poate să ne dea nouă Iisus. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Mă mir totdeauna ce cu minți sunt copiii aceștia, ca să nu mă deranjez de deloc, unii din ei au adormit și s-a mai bine. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Toți. Amin. Toți. Amin. Toți. Amin.